De suntem? La Târgu Neamț. De la Târgu Neamț. Ok. Cu cine ocupăm? Tafist la Păduri. Tafist la pădure, nu? Ok. Cu taf. Luăm copacii, toată ziua manete, nu? Toată ziua. Hai să vedem un test de mobilitate. Duceți capul către dreapta cât puteți de mult. Atât? Atât. Mai mult nu putem? Nu, atât. Și în partea slantă? Atât. Atât. Nu? Perfect. Deci nu putem duce capul mai mult de atâta. Nu? Nu. Și aici la fel. Putem duce căpșorul în bălbii? Atât, da? Pe spate putem să-l facem? Atât. Mai mult nu putem, nu? Mânuțele mai mult de atât? Ați spus că nu puteți să ridicați, nu? Ridicați cât puteți. Atât, ok? Și pe partea slantă, la fel. Să duce durerea pe cervicală? Merge așa în jos. Ok. Hai să începem procedurile, să vedem, da? Și după asta o să facem un video la urmă, să vedem rezultatul. Stați mai. Mare. Perfect. Perfect. Ia să vedem aici. Lăsați mare. Mare. Deci e țapă. Nu chiar. Nu chiar. Să smole. Ridică mânuțele pe lateral cât poți tu de mult. Ok. Lasă asta jos. Și acum du-te jos în sus. Cât te duci, domnule? Și pe elantă? Și mai mult. Perfect. Cât poți duce capul acum pe lateral? Aaaa! Și pe partea elantă? Și acum la lateral așa cât poți să duci. Aha! Și fără tot. Ia tot, dă-i pe spate. Și pe față? Mult mai mult. Ești cu bărbâie de cum am pierdut. Aici bărnege, da. Și înainte nu o duceai. Și acum pe lateral?